V-am întrebat în campania electorală cum ați reacționa în calitate de comandant suprem în cazul în care Rusia va ataca Republica Moldova. Vă adresez în acest moment din nou această întrebare pentru că, iată, dumneavoastră deja aveți această calitate. Da, noi nu trebuie să ajungem la momentul ăla. Pentru moment nu există această perspectivă, să o spunem oamenilor care se uită la noi. Pentru moment nu există această perspectivă și trebuie să descurajăm ca un astfel de moment să apară. Cum? Fortificând relațiile de securitate pe care Republica Moldova le are cu România, cu Uniunea Europeană și posibil cu NATO, dacă este posibil, pentru a descuraja o acțiune militară, asta e una, și doi, ajutând împreună cu partenerii noștri europeni, ajutând Ucraina, pentru că până în momentul în care Ucraina rezistă, Republica Moldova este între doi prieteni, da? Și posibilitatea ca ea să fie atacată este extrem de redusă. Da, în acest moment nu există, da, amenințări la adresa securității Republicii Moldova militare și imediate nu există în momentul ăsta. Nu există.